Când va dispărea ultimul țăran din lume, la toate popoarele, va dispărea și ultimul din specia om. Așa spunea Petrețuțea. Țăranul este omul absolut. Prin puritatea sufletului se apropie de sfințenie. Un sfânt poate fi și analfabet, dar e superior unui geniu, fiindcă ideea de sfințenie e legată de ideea de minune. Un sfânt poate face o minune. Geniul face isprăvi, nu minuni. Lumea acum e ancorată în cultul genialității ca slăvirea progresului în afară. Ori cu cât suntem mai avansați, mecanic și material, cu atât suntem mai departe de esența reală a lumii. Cred că sunteți în asentimentul meu. Rămânerea în obârșie, ca o definiție de fond, este paradisiacă. Cum spunea părintele Arsenie Boca, credinciosul lui Dumnezeu depășește limitele omului. E vorba despre înțelepciunea duioasă a poporului român în care sufletele vibrează într-un fel anume. Din țara Zarandului, Andreea Nistor, inginer de profesie, cu multă experiență în câteva mari orașe din Europa, a ales să se întoarcă pe plaiurile natale și să se preocupe de tot ce înseamnă viața la țară. Lucrează acum în turism și vine să ne povestească despre bucuriile și despre provocările vieții ei. Bun găsit, Andreea! Bine te-am regăsit aici la noi la Vața. Sunt tare bucuroasă. Alături de noi la Vața avem oameni așa valoroși ca și tine. Și că sunt atât de mulți oameni care îndrăgesc din ce în ce mai mult acest loc. Da, e minunat aici. Noi am venit în zona aceasta tocmai pentru că e zona de suflet a părintelui Arsenie Boca și cumva, pentru că îl îndrăgim foarte mult, ne-am configurat cumva aici ca un nucleu, o seamă de oameni și ne simțim bine împreună, pentru că doar împreună putem face lucrurile să funcționeze. Și astăzi chiar am vrut foarte tare să vii și să ne împărtășești puțin din experiențele tale și aș începe chiar cu călătoria ta. Hai să mergem acolo în zona aceea cea mai frumoasă poate din viața unui om, în care fiecare își alege drumul pe care vrea să-l parcurgă în viață. La tine cum a fost? A fost o evoluție incredibilă. Am plecat la 14 ani de aici, de la Vața, am făcut liceul la Deva, într-un oraș apropiat comunei. Mai apoi am plecat la facultate. După un an de facultate pe acele facultăți, în acele săli mari de seminarii, mi-am dat seama că trebuie să ies un pic din zona de confort și am ales accesul curs Erasmus, care s-a dovedit a fi efectiv cea mai grozavă experiență care mi-a schimbat tot parcursul vieții. Unde? Am plecat în Germania pentru 3 ani. Unde? În Velbert, un orășel mic din vestul Germaniei. Aici am întâlnit oameni foarte grozavi. Mi-am dat seama cât este de important ca noi să valorificăm ceea ce învățăm noi în facultate. Am accesat acea bursă Erasmus pentru un an întreg de facultate și a fost incredibil. Povestește-ne o experiență frumoasă pe care ai trăit-o acolo și despre care ți-aduci aminte cu drag. Sunt enorm de multe experiențe, pentru că a fost primul meu contact cu lumea exterioară, cu o altă cultură, cu un alt stil de lucru. Descoperisem o chestie grozavă. Studenții germani fac anumite stagii de practică în liceu pentru a-și alege meseria mai departe. Sistemul de învățământ total diferit și mult mai încurajator pentru copii decât la noi. Cu cine te-ai întâlnit? Cu ce personaj nemaipomenit?
Știi că, de fapt, viețile noastre, la un moment dat, se pot rezuma la câteva întâlniri importante pe care le avem cu oameni. Ce a fost foarte, foarte de suflet pentru mine, am legat o prietenie foarte strânsă cu prietena mea cea mai bună, care mi-e și acum prietenul de suflet și... Uite, vezi? Da. Asta a fost cumva, cred, legat de interacționarea umană cel mai grozav lucru. Niște experiențe pe care mi le amintesc așa foarte bine întipărite în minte e faptul că ieșeam la diferite mese în familie cu alți colegi de muncă, poate cu alți colegi de facultate și era acea noțiune de a găti împreună și se luau din supermarket diferite preparate semi-congelate, semi-preparate și se puneau la cuptor. În momentul în care se scoteau de la cuptor, toată lumea le gusta și sunt super grozave, ce chestie delicioasă. Și eu venind de la țară, mi-amintesc că aici mâncarea se gătea, adică se gătea de la început până la gata. Tăiai ceapă, tăiai roșu, puneai într-o tigaie și acolo era gata, preparată mâncarea, toată gustai și spuneai că este super grozavă. Și acum, mutându-mă aici, îmi dau seama cât este de important și cât este de valoros ceea ce avem noi. Că noi putem să mergem în grădină, să ne iau un roșie, să mâncăm și este roșie care are gust. Nu le-ai dus și tu slănină și brânză de aici, de la Vața, să guste și în Germania bunătățile de aici? Da, la nunta mea, unul dintre managerii de la o companie la care făcusem practică a venit în țară, chiar la un an, cred, cam la un an după nunta mea, și suferit un accident cardiovascular și a decedat. O, Doamne! Dar în momentul în care a venit la nuntă, i-am adus aici la Vața să le arăt împrejurimile și spuneau că e capătul lumii, adică după Vața este o prăpastie mare și se termină lumea. În ideea că se oprește timpul în loc și chiar e capătul. E acel loc în care e liniște. Cumva e vârful cel mai înalt, exact, al muntelui de urcat în viața fiecăruia. Da, frumoasă metaforă. Cred că ne onorează, nu? Da. Și în Germania ai stat un an de zile, după care ai plecat unde? În Germania am stat un an de facultate, am stat cele 9 luni. Printre altele, compania la care făceam un stagiu de practică avea un proiect în Singapore, săpau tuneluri cu o mașină numită cârtiță, un TBM, care săpa un tunel și în timp ce săpa tunelul și reconstruia la loc, noi eram în stațiile de epurare ale apei și făceam teste pe apa care rezulta din extracția și săparea tunelului. Și avea un proiect în Singapore, tocmai în Asia. A fost incredibil. Altă lume. Total altă lume. Zborul până acolo, oamenii total diferiți, cultura diferită, regulile foarte stricte care erau acolo. Toate erau mult peste ceea ce văzusem eu cumva în mintea mea de copil crescut aici la Vața. Și mătăsurile de acolo cred că concurează serios cu straiele populare ale noastre de aici, de la Vața. Da. Foarte serios, erau fascinante hainele și nivelul, până la urmă, și nivelul de trai. Noi eram niște studenți care aveau o bursă Erasmus, care era super modică. Asta a fost și un target pe care eu îmi doream să-l ating, ca în momentul în care eu o să muncesc și o să câștig suficienți bani să pot să mă întorc ca și turist în Singapore. Să zicem că ar fi unul din visurile tale. Da, asta era. Am și avut un concediu planificat, dar n-am reușit să ajung să merg. Cât ai rămas în Singapore? 4 luni am stat în Singapore. 4 luni.
4 luni am stat în Singapore și trebuia la 3 luni să părăsim țara ca să ne reluăm viza, pentru că aveam o viză, nu mi-amintesc exact cum se numea la momentul respectiv, și am fost în Malaysia 3 zile. Am mers cu un autobuz. Autobuzul era cu perdeluțe și acum mi-amintesc așa în imagine. Era un autobuz cu perdeluțe, așa exact ca și în India, mă simțeam, niște perdeluțe aurii. Trecerea și nivelul de trai până în Kuala Lumpur din Singapore a fost ireală, adică erau niște căsuțe foarte mici, niște oameni foarte săraci, și în momentul în care am ajuns în Kuala Lumpur a crescut nivelul de trai incredibil. Diferențe mari. Da, erau discrepanțe foarte, foarte mari între oameni. Da. Cred că e o lume fascinantă și foarte, foarte diferită de ce trăim noi aici. Da, dar în același timp îmi era atât de dor de cer. Era atât de dor să văd cerul, pentru că mi-e place cerul la nebunie, îmi place cerul albastru, îmi plac norii. Cerul de aici, de la noi, nu? Da, exact. Și faptul că vedem stelele. În Singapore, în acea perioadă, se ardeau pădurile tropicale și era la nivelul cerului creat un smog format din fumul respectiv și poluare, și nu vedeai cerul, nu respirai aerul ăsta curat care e la noi. Mi-amintesc că vizitasem o grădină botanică și abia așteptam, mergem într-o grădină botanică, imaginea mea, în capul meu, și o să fie răcoare. Ce vorbești? Am ajuns acolo, umiditatea și mai crescută. Și cum suntem noi femeile, problemele cu părul și cu tenul, imediat părul... Imediat se vede. Da. Ce în exterior se vede în interior și invers. În interior se vede în exterior. Și pe urmă, Andreea, povestește-ne la Londra, cum ai ajuns? Da, ultima mea plecare, să zic așa, plecare din țară, loc în care am locuit, a fost Londra, din 2016 până în 2018. Eu mă hotărâsem că nu mai plec din țară în 2015. Atunci am zis, nu se mai poate, Andreea, te-ai săturat, să-ți pui hainele într-un bagaj și să tot pleci, pentru că era destul de greu, adică la un moment dat îți mai dorești să ai un pic de stabilitate și să te așezi la casa ta și să începi să faci un copil, adică direcția, cumva să zic, normală, cursul vieții până la urmă. Exact. Despre asta este vorba. Exact. Și... da. Din 2016 până în 2018 am plecat în Londra. În acea perioadă băiețelul meu era nou născut. A fost foarte bine, pentru că primii 2 ani de viață ai lui i-am petrecut acolo și am avut acces la o grămadă de informație. Centre de joacă Montessori, de la o vârstă foarte fragedă. Am putut să-i ofer tot timpul din lume lui, am putut să-i ofer foarte multe oportunități, posibilități față de felul în care eu puteam aici la noi să-l cresc. Și mi-a plăcut Londra mult, dar mie îmi place orice loc până la urmă în care merg. Pentru că orașele mari sunt pline de oportunități, sunt pline de noi ocazii. Însă nu m-am simțit niciodată a locului. Niciodată nu m-am simțit a locului, cu toate că stăteam în zona 2 a Londrei. Aveam un apartament închiriat lângă un mall foarte cunoscut, Westfield. Adică conjuncturile ajutau enorm de mult, dar nu mă simțeam a locului. Da, pentru că se spune că inima fiecărui om e imensă cât un ocean și acolo unde te simți bine, cumva acolo e bine să te oprești, mai în vâltoare, adică mai în larg sau mai la mal, unde te simți confortabil, și fiecare are măsura lui, are metrul lui cu care măsoară confortul. Până la urmă, cred că acasă la tine, aici e acasă, nu? Pentru tine. Aici cumva te simți acasă, la Vața de Sus. Așa este. Sunt născut în luna septembrie și
recent, nu de mult a fost aniversarea mea și în acea dimineață am ieșit în curte. Mie îmi place foarte mult să ies în curte, adică la 10 minute după ce mă trezesc, să simt aerul de afară. Asta e un lucru care mă bine dispune pentru o zi întreagă. Și am ieșit afară și a fost incredibil sentimentul pe care eu l-am simțit. Adică m-am simțit atât de liniștită, m-am simțit atât de bucuroasă că sunt aici și împlinită pentru tot ce e în jurul meu. Ce frumos! Minunat! Vezi, a fost cumva necesar să parcurgi așa lumea, să zicem, ca să înțelegi că până la urmă tot aici e locul tău și asta e ceea ce te definește. Cu fiul tău, cum faci? Cum îi insufli lucrurile astea care sunt foarte valoroase pentru noi ca popor? Tradiția, bucuria asta de a se îmbrăca cu cămeșile astea frumos cusute, mama ta coase minunat, gătește, nu mai zic. Cum îi spui? Sau pur și simplu simte asta, cred că, în aer? Băiețelul meu, Luca, e foarte empatic. Eu mi-am dorit băiat, că nu doream să fie sensibil. Ei bine, a apărut Luca, care este un copil foarte empatic, în același timp și incredibil de isteț. Incredibil de isteț. El simte foarte bine acest loc. Adică, după ce ne-am întors din Londra, a fost lăsat liber să se joace, adică inclusiv la un moment dat avea 5 ani și era pus pe un autobuz care l-a ducea la Vața, a dorit să stea cu bunicii, are exact acea copilărie pe care o aveam noi și este foarte mândru în momentul în care eu îl îmbrac într-o cămașă populară și iese. Îi place să joace duminica, după ce iese de la liturghie, merge în sat să joace, cum se întâmpla pe vremuri, când erau bunicii noștri în viață. Diferite evenimente, stăm în horă și încerc să-l duc în direcția de a juca, de a dansa. Încă mai avem un pic de muncă până acolo. Am încercat să-l duc și la dansuri, dar cred că și fiind băiat, e mai pasionat de altă direcție de hobby-uri. Face not de la 3 ani și jumătate. Și fotbal, mă gândesc. Schiază, da, mai nou și fotbal. I-am spus, nu se îmbină, mami cu fotbal nu se prea îmbină și atunci aștept acel moment în care o să fie mai atras de dansul popular, ce mie îmi place la nebunie. Adică. Minunat. E pasionat și el, am văzut că deja este foarte comunicativ, deși copiii la vârsta lui sunt mai introvertiți, unii, nu toți, iată că și el face excepție, la fel ca și tine, îi place să socializeze și ți-e plac foarte mult oamenii și cred că și de asta ai început destul de serios să lucrezi în zona asta de primire, de primitor, de dăruitor. Domeniul ospitalier îl numesc eu. Exact, domeniul ospitalier, ospitalității, în turism. Exact, da. Și se și dezvoltă foarte frumos aici, în zona aceasta, în țara Zărandului. Eu mă bucur foarte mult pentru asta și este să promovăm tot mai mult locurile acestea și țara noastră. Și dragii noștri dragi, de peste tot din lume, de pe unde ne urmăriți. Vă așteptăm acasă cu inimile deschise. Aici e cel mai frumos. Andreea, cum ai început să lucrezi în turism? Da. Bineînțeles, cu atât de multă experiență în inginerie, mai exact ingineria mediului. Întorcându-mă din Londra, m-am angajat într-o multinațională, unde am lucrat inginer de mediu pentru 5 ani. Evoluția în acest tip de companie este incredibilă pentru că ai foarte multe oportunități de a învăța. Chiar credibilă. Da. Pentru că iată că
Și în același timp și doream să ies un pic din zona asta de confort, pentru că eram închisă într-un birou, eu sunt diferită, adică exact ce spuneai, îmi place să socializez, îmi place să simt oameni, îmi place să arăt oamenilor exact ce trebuie să vadă într-un loc și așa am ales oarecum să mă și întorc acasă la Vața și m-am angajat la Vața Băi în turism, într-un domeniu ospitalier. Foarte frumos. Și aici ai cumva ai creat niște evenimente foarte frumoase și se vede că te pasionează și că o faci cu toată inima și din tot sufletul. Și asta e ceea ce contează până la urmă. Da. Decizia de a reveni în zonă a fost luată acum 2 ani, mai exact. Însă, chiar acum 2 ani m-am și mutat acasă. La un târg al recoltei organizat de primărie, mama mea trebuia să meargă cu câteva produse locale. Acest târg al recoltei promovează foarte mult tradițiile, autenticitatea, dezvoltarea aceasta locală până la urmă. Și mama mea, o femeie simplă de la țară, zice: hai, ajută-mă că nu mă descurc, nu știu ce să fac. Ok, și mie în general când fac ceva îmi place să fac bine, că nu mă mulțumesc cu puțin. Sunt anumite lucruri pe care dacă știu că le pierd, nu le mai joc. Da. Ori faci, ori nu faci. Exact. Adică... Și am venit la târg, avem o plăcintă locală, plăcinta de Vața, care e incredibil de bună și era mare păcat să nu o promovăm. Se face din moș strămoș cu mere și cu brânză și la acest târg am provocat-o pe mami să facem cu nouă umpleturi. Și am venit la târg, a fost incredibil, m-am reîntâlnit cu oameni din copilăria mea. Deci ce am simțit atunci nu venea să cred, adică nu venea să cred că după atâția ani eu aveam aceeași conexiune cu toți oamenii și cu locul și da, am zis, și vibrai altfel. Exact, da. Și atunci, bineînțeles, neavând nicio legătură cu viața asta la țară, am zis că eu să promovez tot ce avem noi mai bun, însă nu știu cum. Bineînțeles, am avut tot suportul autorităților locale și persoanelor implicate în toată această evoluție și am decis să deschid un punct gastronomic local, la Vața de Sus, prin care pot să promovez cultura asta gastronomică. Minunat, minunat. Și vine lumea? Da, vine lumea și vine lumea care apreciază mâncarea, care are gust, apreciază tradițiile noastre, apreciază locul, efectiv. În finalul întâlnirii noastre, Andreea, aș vrea să te rog să le adresezi câteva cuvinte care îți vin așa, lasă-te inspirată, care îți vin acum din suflet, celor care ne privesc și care poate nu sunt în țară, au huzurit sau huzuresc ca și tine prin marile orașe ale lumii. Poate că se lasă inspirați de tine. Multor persoane din jurul meu le spun că mi-aș dori să le dau ochii mei, să vadă lucrurile din jurul nostru prin ochii mei. Eu mi-am dat seama că îmi doresc din tot sufletul să fac tot posibilul ca oamenii și nu numai tinerii care câștigă experiență și pe care îl pot folosi aici să se întoarcă în țară. Așa e. Au de ce, au cu ce, e incredibil ce avem noi aici. Așa este și bucuria de a sta pe plaiurile noastre natale nu cred că se compară cu nimic altceva. Am trăit și eu în câteva locuri în lumea largă și, într-adevăr, ca și acasă nu este nicăieri. Da. Dragii mei dragi, iată cum simțirea și trăirea ca impuls lucrativ pot propulsa autentic ființa de neam. Prin noi, ca și consângenitate, curg ei.
strămoșii noștri. Până la următoarea noastră întâlnire, vă doresc, ca de obicei, să aveți parte de bine și de frumos.